Imaginea actuală a lui Vlad Țepeș este dominată de omucideri. Vlad nu este rememorat ca un constructor de biserici, asemenea lui Ștefan cel Mare, bătrân înțelept, creator al Valahiei Mari precum Mircea cel Bătrân, ori unificator de țară ca Mihai Viteazul. În funcție de cultura în care am trăit, unii vedem aceste omucideri ca legitime și le numim pedepse, ori rezultate firești ale războaielor. Mă refer aici la români. Publicul internațional, obișnuit cu cultura gotică, hipercomercializată a orgilor dark sângeroase, le numește brutalități. Nu discutăm aici care are dreptate, ci bazele acestei imagini. A fost, deci, Vlad Țepeș cel mai mortal și mai periculos domnitor din istoria românilor? Există dovezi pentru presupusele sale politici genocidale? Și până la urmă, ce au ucis mai mulți? Musulmani ori creștini, oșteni ori civili nevinovați? În acest episod vă prezentăm toate cifrele raportate în cele mai importante surse contemporane, pe care apoi le contrastăm cu cifre realiste, rezultate din reconstruirea ruptelor sare și cu cele ale altor voievozi războinici români. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie și, alături de Albert Weber, pe care îl vedeți mai rar, fac parte din echipa internațională de cercetare Corpus Draculianum. Ceea ce povestim aici este rezultatul cercetărilor noastre pe surse istorice originale, consultate în nenumărate arhive, biblioteci și muzee. Înainte de a-i da drumul, doresc să vă atrag atenția că noul algoritm al YouTube-ului nu mai ține cont doar de abonările dumneavoastră. Dacă doriți să fiți anunțați de fiecare dată când lansăm ceva nou, este musai să activați și clopoțelul. Vă mulțumesc pentru tot ceea ce faceți pentru acest canal. Vlad Țepeș a fost un voievod excepțional pentru adversarii Valahiei din două simple motive. Loviturile lui militare au fost deosebit de destructive și, în ciuda multor tentative fie de a-l ucide, fie de a-l mazili, Țepeș a supraviețuit mulți ani, reușind să mobilizeze în fiecare an trupe noi, capabile să toace în continuu oștenii, dar și proprietățile și locuitorii de pe domeniile adversarilor. Aceasta a fost o performanță cu adevărat deosebită pentru contemporani, practic toți așteptându-se ca Valahia să fie ocupată de otomani, așa cum se întâmplase în cazul Bulgariei, Serbiei și Bizanțului. Să ne mai mire, deci, că adversarii, neputând să-l înfrângă în luptă, au reacționat cu o campanie propagandistică pe lângă suzeranii săi din Buda și Istanbul. Aceștia îl denigrau ca tiran nemilos, dar și slab și pervers, adică manifestând o poftă nefirească pentru sânge uman. În acest context, nu ne putem aștepta decât la o competiție de exagerări între sursele noastre istorice. Dar să socotim pe rând sursele cele mai importante, luând în considerare doar cifre concrete, explicit redate de autorii contemporani. Nefăcându-se vreo deosebire clară între civili și militari în Evul Mediu, victimele sunt amestecate de autori. Sursele ne sugerează că aproape toți ar fi fost țărani ori negustori, adică civili cum le-am spune noi astăzi. Cea mai mică cifră este cea avansată de cronicarul german Leonardus Heft, care relatează că voievodul ar fi tras în țeapă 18.000 de creștini. La cronicarul bizantin Laonicos Halhohondiles, cifra este mai mare. Acesta afirmă că Vlad ar fi ucis în Valahia 20.000 dintre dușmanii săi creștini pentru a-și asigura puterea, împărțindu-le bunurile între susținătorii săi. Despre numărul otomanilor uciși, cronicarul nu spune nimic, însă susține că celebrul atac de noapte ar fi lăsat în urmă doar un mic număr de victime otomane. Aceeași cifră de 20.000 de victime este redată și de cronica otomanului Oruci, care a avut acces foarte probabil la rapoarte vehiculate la curtea sultanului. Vlad însuși vorbește o singură dată despre numărul de victime, anume în faimoasa sa scrisoare de pe 11 februarie 1462, trimisă seniorului său, Matia Corvin.
În aceasta, voievodul susține că oștenii săi ar fi numărat 23.889 de victime ale atacurilor sale combinate pe malul otoman al Dunării, în afară de, citez, cei care au ars în casele lor. Desigur că Țepeș avea tot interesul să umfle aceste cifre, subliniind astfel succesul său militar. Aceste cifre au fost mai apoi transmise pe diferite canale peste tot în Europa și rotunjite fie la 24.000 ca la Blasius din Bardeiov, fie la 30.000 ca Francesco Gonzaga ori William Way. Acestea sunt totuși cifre destul de modeste, încă nu ați văzut totul. Matia Corvin, regele Ungariei, comunica lui Nicolo Modrusa, legatul papal venit la curtea sa din Buda, tocmai în prezența lui Vlad, atunci prizonier, că voievodul ucisese peste 40.000 de valahi din partida pro-otomană, dublând practic astfel cifra avansată de Halkuhondiles. Vestitele povestiri germane iarăși au dublat acest număr, neagăsindu-l îndeajuns de senzațional, dar redau amănânțit despre care grupări ar fi fost vorba. Conform versiunii manuscrisului din Colmar al acestor povestiri, întocmit în 1466, Vlad ar fi ucis 300 de țigani, 400 de valahi sălați, 500 de boieri valahi, 1000 de sași transilvaneni, dintre care 400 de băieți și 600 de negustori, 30.000 de români în Amlaș, 25.000 de bulgari, 25 de oameni în Nicopole. Situat tot în Bulgaria, dar autorul nu știa asta. Suma totală ar ajunge așadar la 82.200 de victime. Vi se pare exagerat? Ei bine, nu ați văzut totul! Campionul exagerărilor este cronicarul german Gerhard Dacher, până cu câțiva ani în urmă necunoscut cercetătorilor români. Dacher redă următoarele cifre: 200 de săraci eutanasiați, 300 de țigani, 500 de boieri, 500 de trimiși otomani, 1000 de sași, 5000 de oștenii otomani, 30.000 de români în Amlaș, 5.000 de bulgari, 25.000 de otomani și 92.268 de oameni uciși, citez, într-o altă țară, precum scrie în carte, referindu-se probabil la o versiune pierdută a scrisorii lui Țepeș pomenită mai înainte. Suma totală este de 179.768 de victime. Fiindcă autorul raportează despre multe alte masacre și ucideri, putem constata că avem o sursă care, cu toată seriozitatea, susține că Țepeș ar fi ucis peste 180.000 de oameni, adică aproape jumătate din populația valahiei în acea vreme. Dacă acceptăm că armata valahă ar fi putut avea un maxim de 10.000 de oameni, rezultă că, în medie, fiecare dintre aceștia ar fi tras în țeapă ori decapitat cel puțin 18 oameni. Aceste cifre le puteți prezenta oricărei persoane care susține că cronicarii nu mint. Adevărul este că cronicarii medievali merită cam aceeași încredere cât ziariștii moderni. Informațiile redate de ei trebuie mereu tratate cu atenție și spirit critic. Este greșit să idealizăm cronicile doar fiindcă sunt vechi, oamenii având aceleași apucături și atunci și acum. Unii sunt onești, iar alții doar reprezintă interese politice sau comerciale. Ca să putem estima câți oameni au ucis Țepeș în cei 30 de ani de la prima până la ultima sa domnie, trebuie să stabilim care acțiuni militare a întreprins și în ce număr de morți acestea au putut rezulta, fiindcă ar dura o veșnicie să vă înșir lunga lista acestor acțiuni. O inserez jos în descrierea acestui episod și vă invit desigur să o discutăm și masacrăm. Aveți în vedere însă, așa cum am discutat în episodul dedicat efectivelor otomane, că armatele medievale au fost mult mai mici decât cele din Roma antică ori din perioada modernă. Trupele participante în raiduri numărau doar câteva, nu multe, sute de călăreți. Nici în operațiunile de luare a tronului, foarte probabil, nu au fost implicați mii de oameni. Spre exemplu, nu credem că pretendentul Dan să fie avut mai mult de 1200 de călăreți în bătălia din 1460. Același lucru este valabil și pentru oponentul său, Vlad Țepeș. Un alt factor care mai reduce încă o dată numărul de victime sunt loialitățile politice destul de fluide în acele timpuri. Această flexibilitate ieșea la iveală în conflictele dintre diferiții
rival la tron atunci când boierii trebuiau să se poziționeze rapid de partea unuia sau alteia dintre aceștia și să evite lupte prea grele și îndelungate care le măcinau forțele militare, cetele boierești reprezentând cea mai mare parte din oastea țării. Și nu țăranii de la plug, așa cum ne-au obișnuit de altfel remarcabilele filme ale lui Sergiu Nicolaescu. De multe ori, probabil că nici nu au avut loc bătălii boierii, luând decizia cine să câștige acest conflict. Vlad a întreprins în jur de 15 raiduri mai mari sau mai mici, a luptat în 4 conflicte interne deloc mici, a condus 8 bătălii mai de amploare în diferite campanii și a cucerit armat de 3 ori tronul. După o estimare destul de modestă, făcută după metode conservative, din toate aceste ciocniri ar fi putut rezulta un număr de 7800 de victime. Dintre aceștia au fost vreo 3000, deci 40% țărani sau alți locuitori de mici orașe nefortificate. Din cei 7800, cel mult jumătate trebuie să fi fost otomani, uciși însă într-o perioadă mult mai scurtă de timp. Dintre aceștia, vreo 2/3 făceau parte din comunități militarizate. Aici trebuie să semnalăm o confuzie pe care și unii istorici încă o mai fac. Nu toți otomanii erau turci musulmani. Prin urmare, probabil majoritatea victimelor lui Țepeș în marea incursiune de la Dunăre, din iarna lui 1462, au fost bulgari și vlahi creștini. Aceștia activau ca voinici sau derbengii, întărind poziția militară otomană în zonă. Aflăm asta din registrele otomane de recensământ. În opinia noastră, sub comanda militară, directă sau indirectă, a lui Țepeș, ar fi murit undeva între 6.000 și 8.000 de oameni, adică mai puțin de 1/3 din cel mai mic număr raportat de sursele noastre și doar 4% din cel mai mare număr. Spre deosebire de Mircea cel Bătrân, Iancu de Hunedoara și Ștefan cel Mare, Vlad Țepeș nu a dat niciodată o bătălie majoră împotriva unei armate conduse de sultanul însuși. În urma luptelor sale, nu au rezultat așadar mai mult decât câteva sute de morți într-o singură zi. Mircea a luptat, precum știți, la Rovine și la Nicopol împotriva sultanului Baiazid Trăznetul, dar Trăznetul și nu Fulgerul. Iancu la Varna, Kosovopolie și Belgrad, iar Ștefan cel Mare la Valea Albă împotriva sultanului Mehmed al II-lea, dar și în numeroase alte bătălii de anvergură, precum cea de la Vaslui, Baia ori Codrii Cosminului. Doar într-o singură bătălie dintre cele enumerate au murit mii de soldați, ceea ce face ca într-o singură zi acești domnitori să fi ucis la fel de mult soldații dușmani ca Țepeș în toate campaniile sale la un loc. Prin urmare, Vlad nu a putut fi nici pe departe cel mai mortal domnitor român din Evul Mediu. Noi însă murim de nerăbdare ca, asemeni măriei sale, cum obișnuia să-și încheie scrisorile slavone, să vă urăm din toată inima și Dumnezeu să vă veselească!